Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. În pădurea Dorobanțu o să facem aici meditația soarelui. Este o tehnică foarte impresionantă ce reflectă frunzele, reflectă umbrele, reflectă formele, reflectă contextul tuturor formelor. Avem aici o pătură de meditație, bineînțeles că se folosește și la pilates și la yoga. Dacă ne uităm așa, așezăm, bineînțeles, suntem în picioarele goale, bineînțeles, dacă să ne conectăm cu natura, cu plantele, cu tot ceea ce înseamnă frumusețea naturii și meditația soarelui, după cum observați, soarele este în fața mea și se observă foarte bine cum mă reflectă fața, pentru că sunt mai luminos la față, mai viu, mai echilibrat, mai stabil. Putem începe cu primul pas, după cum știți, ca la orice meditație, să ne relaxăm. 2-3 minute să ascultăm sunetele pădurii, foșnetul frunzelor, ciripitul păsărilor, căldura soarelui ce ne încălzește fața și ne luminează ochii, ne luminează mintea, ne luminează sufletul, ne luminează ființa, ne luminează întreaga planetă, pentru care suntem vii în acest moment și ne bucurăm de fiecare plantă frumos mirositoare ce o putem admira cu mirosul nostru, datorită vântului care adie pe fața noastră și ne încălzește datorită soarelui și ne face să ne simțim bine, să ne dea o stare plăcută. Respirăm adânc și ascultăm 2-3 minute sunetele naturii. Și cu ochii închiși observăm cum acele umbre, acele texturi, acele forme ne umple fiecare por, fiecare respirație. Și încercăm să ne conectăm la energia dincolo de mișcarea, de sunetul, de plăcerea, de savoarea tuturor lucrurilor ce ne încântă sufletul, ne încântă mintea, ne încântă trupul și ne face să ne simțim în comuniune și cu natura. Și stând în fața soarelui și observând reflexia umbrelor, a frunzelor prin foșnetul lor, adind fiecare sămânță ce se îmbrăște în suprafața acestei păduri și, bineînțeles, în alte zone, pentru a înflori și a da viață, pentru că știm foarte bine că semințele aduse de vânt în anumite locuri creează viață, creează floare, creează prospețime, creează savoare. Și urmărim cu mare atenție lumina frunzelor și mișcarea crengilor. Și putem face lucrul acesta 4-5 minute. Urmărim pur și simplu natura, pur și simplu lumina și căldura și mediul înconjurător ce ne susține, ce susține viața, ce susține respirația, ce susține aerul pe care respirăm curat și inspirând de 5 sau 10 secunde mirosul acestor plante, automat ne încarcă sufletul și plămânii cu oxigen, cu aer curat. Plăcerea de a savura fiecare zbor și zumzet al fiecărei insecte. Apoi inspirăm 10 secunde și încercăm să fim atenți timp de 5 sau 10 minute cu
toate simțurile, cu pipăitul florilor, plantelor, după cum observați și diafane, avem aici, dacă urmăriți, o gărgăriță care, să zicem că întâmplător e lângă mine, unde fac meditație. Poate stă și ascultă și vrem să o luăm în mână. Vrem să o luăm în mână, am luat-o în mână, această gărgăriță, și observăm detaliat textura, culoarea, frumusețea, datorită reflexiei soarelui, a petalelor. După cum observăm, și-a deschis aripile și a zburat. Inspirăm și expirăm. Și privim această experiență cu aceste gârgărițe, care este o minune pentru natură. Este o ființă ce are viață, ce este atât de mică și ne umple de sufletul, de plăcere, de bucurie, de prospețime, de bucuria de a savura viața în fiecare clip, în fiecare moment. Și această meditație a soarelui, care am făcut-o, prin acele 5 minute și 10 minute pe care le observăm prin sunetele și cele 2-3 minute prin sunete, în total aproape 25 de minute, 30 de minute, automat sistemul cerebral se reînnoiește, sistemul celular la fel, sistemul circulator la fel, sistemul endocrin la fel, sistemul respirator mai ales, pentru că ne aflăm în plămânii planetei și avem nevoie de oxigen, de aer curat, să fim echilibrați, stabil, pentru a întreține activitățile pe care le facem de zi cu zi. Ce să zic, aceasta a fost meditația pădurii, meditația soarelui, împreună, și vă așteptăm data viitoare cu o meditație a lacului, care este destul de interesantă și destul de proaspătă în acest mediu natural al ecosistemului ce ne înconjoară viața, ce ne înconjoară sufletul, ce ne înconjoară trupul, ce ne înconjoară sănătatea și stabilitatea. Ne vedem data viitoare cu meditația lacului. V-am salutat, pa, pa!